Bună dimineața. Am plecat la dealul Viilor astăzi cu puișorul Jenny să facem un pic de treabă, că anul ăsta n-am apucat să facem nimic acolo la cola noastră de la deal. Și vedem ce avem de făcut. Cred că avem de legat un pic via, poate ceva pari să mai batem și curățenia, curățenia de primăvară. Mergem la drum. Am ajuns la vie și ne apucăm imediat de treabă. Doamna Jenny deja s-a apucat. Atmosfera destul de mohorâtă aici. Frig. Și aici avem terasa noastră. Vara foarte frumos o face Jenny, că pune multe flori. Și acum e frumoasă, cu farfurii, cu felinare, cu halbe de bere. Și în sus avem aici via în dreapta. Mai avem și pomi până la pădure. Avem de lucru. Jenny a început să lege via. De unde știi? N-am făcut puiul? Asta. Unde să legi? Nu știu. Deci până acum, sincer, totul vine din plăcere. Totul vine din plăcere, dacă vrei să faci cu drag. Nu trebuie să mai fi făcut asta. Deci sincer, eu asta chiar dar o fac cu drag, să știi. Ah, uite, și asta trebuia. Da. Sau asta mai rupe? Nu, așa rămâne. Da. O lăsăm așa lungă? Da. Leag și dacă e cazul, o tundem după aia. Să știți că e destul de rece afară. Ui, chiar! Și mare sos de figuroasă. Da, da, facem cât putem. Da, asta e. Și asta o las aici? Și o mai leg și pe asta un picoare. Da, leagă. Când e frig, intrăm în colnă. Că am făcut foc în colnă. Așa că nu e problemă. Facem cum putem. Nu e problemă. Facem. Că ne place vinul. Mai mult struguri decât mai vinul. Mai mult struguri, da, da. Și leg de stâlp oare aici? Da, că și de stâlp, nu are nimic. Și s-o duc asta așa către stâlp sau s-o duc pe... Du-o încolo pe sârmă, pe șpalier. Doamne, deci n-are rost. Mai duc și pe ăsta așa un nu, pic? Nu, ăla nu mai duc. Poate la și tăiem. Să-l tăiem de acolo? Uh-huh. Vin cu farfeca de vie și... mai des, să fie mai în siguranță. Așa. Asta o vine bătrână, nu-i vâie tânără. Cred că are 100 de ani de când e plantată. Și de-aia e așa mai groasă, mai nu-i la fix pusă. Dar cum e ea, așa o facem acum, așa o legăm. Noi, acum... În anii următori am să o întinerim. Deci merge treaba. Trebuie să o ajut pe doamna Jenny imediat și mai mă opresc din filmare. Merge treaba. Păi da. Încet, încet. Dacă faci cu drag, orice merge. Încet, încet merge. Ține un pic. Nu un pic. Îl țin aici. Așa. Mă să leg pe ăsta, că după aia îl duc eu. Asta, dacă mai pot și asta, ce un pic. Îl țin eu. Așa. Ia să duc și coșara. Așa, stai să vedem aici ce mai pot și ce un pic. E mai greu de legat pe șpalier decât la butuc. Fiind că și la via... butuc, dar numai o legi pe lângă. Fiind și via bătrână, e chiar așa de simplu. Ne străduim să... Azi ne-am propus să legăm două rânduri și după aia mai rămân patru. Afară e frig,
Da. Parcă vine iarna. Pe lângă alea două mai rânduri. Un pic, o, o. Mai, așa-i? Mai vrem să mai facem și alte treburi la terasă, mai avem ceva de aranjat acolo. Și... merge treaba. Dar cum să nu meargă? Dacă... wow, asta e de acolo, de pe rândul cel apoi. Facem o pauză și intrăm în colnă, unde Jenny ne pregătește ceva de mâncare, o gustare. Între timp noi am făcut și focul. O gustare așa cu clisă, dar nu friptă, nu o mai facem, că nu mai avem timp, că vreau să terminăm, cu legatul și prea frig. Și vreau să terminăm, dar așa rapid fac o gustare. O gustărică, așa să... și ce o să avem, clisă și mai ce? Să nu ne îmbolnăvim cu clisă, cum mâncau bunicii noștri. Clisă, ceapă, usturoi, văd că ai tăiat. Usturoi, ceapă, ardei copt. Cu... ce sos avem aici? E un sos de chili, chili dulce, acrișor. Pâine moale. Pâine moale și eu am și o dulceață de vișine făcută de mine. Aici avem un car cu vaci, care mă reprezintă pe mine, care am crescut cu vaci și cu car. Focul merge. Și ne apucăm imediat să și mâncăm. Și să știți că aici la cabană avem și televizor. A ajuns și aici tehnologia. Urmează să servim masa și după aceea mai continuăm. Continuăm cu bătutul parilor la pomii care am pus. Ce pomii ai pus aici, Puiu? Piersici. De unde ai ai? Am primit de la vecină. Da? Lasă că ăștia să prindă. Nu mere, mai bine. Nu mere, așa-i? Merem la următorul. Și ăsta e tot piersic? Tot 8 piersici am pus. Punem parul ca să-i legăm. Vine, o să-i leg imediat. Să nu se strâmbe. Da, și să nu vină animalele să-i rupă. După aceea îi văruim. Îi dăm un pic cu var. Să nu vină iepurii. Și ăla-i piersic? Da, numai aia de sus sunt vișini. Aia de sus, partea de sus sunt vișini. Așa sunt 8 piersici. Las că vine imediat și-i leg. E bun. Avem o priveliște extraordinar de fain. Acum ai totul uscat, dar când vine primăvara și va fi tot verde, va fi foarte frumos. Cu toate că avem de urcat un pic până aici sus, dar facem mișcare și mai slăbim. Puiul nu mai trebuie, că el e destul de slab. Și acolo jos mai ai. Da. Ăștia sparii care am avut eu anul trecut la roșii. Exact. Și vară, primăvară.
Vară, vară, primăvară, toate plugurile ară. Numai plugul bagelui, numai plugul bagelui, nici nu urcă, nici coboară, bate băi de-i omoară. Soțul meu știe frumos să cânte. Vin feciori în sat, vin de la Arad, cu cor mândre-n pălărie, chiuind de bucurie. Fetile de la Ineu poartă pipă și jășcău, și la pole tângălău, șali-lari-lari-la. Vin feciori în sat, vin de la Arad, cu flori mândre-n pălărie, chiuind de bucurie. Bravo. Să trăiți la mulți ani! Bravo! Jenny mai plantează ceva. Ce plantezi puiul? Coacăză. Coacăză, zmeură. Ce nu a fost bine? A fost prea aproape. Nu, acum fă-mi ace o groapă la asta. Aici o planta vecinul, dar nu o planta nici cum, nu se pricepe. Trebuie să repare Jenny acum în urma lor. Și dacă reparăm, că n-avem ce face. Vecinul de la Rada, rădeanii ăștia nu prea știu cât e prunia un strai. Nu se să rectificăm noi. Nu putem lăsa așa, dacă vedem că nu-i bine, nu putem lăsa să fie rău. Dar nu era păcat în pământ. Da. Deci chiar nu era deloc băgat. Deloc, deloc. Și plus că... Ce-i? Uite, astea ar trebui să le mut un pic, că erau prea aproape. Hai să văd, hai fă-mi aici, mai sus un pic. Atunci cam atâta și o să trecem înapoi la vie. M-am... Mergem noi înapoi la vie, puișorul, la ce am venit. Ne-am propus să terminăm două rânduri. Am terminat două rânduri. Am terminat pe ziua de astăzi și o să mai venim numai că trebuie să batem stâlpii pe celelalte patru rânduri și după aia vom continua. Numai două rânduri de stâlpi am avut. Bătuți, vin săptămâna asta și batem. Trebuie să venim să luăm cu grebla. Și după aia mai vedem ce urmează. Dar avem două rânduri făcute. Asta e important. Asta a fost ziua noastră de astăzi. De la vie. Și vă dorim numai bine, sănătate, toate cele bune. Pe mâine. La celelalte două rânduri. Să fim sănătoși și noi și dumneavoastră.